Istoria românească a fost, ca și istoriile națiunilor vecine, puternic ideologizată și instrumentalizată de diferite regimuri politice. Una din cele mai frecvente întrebări pe care le primim este dacă Ștefan cel Mare și Vlad Țepeș au fost prieteni și aliați, formând astfel un fel de alianță românească, sau dacă aceasta este doar o invenție naționalistă. Astăzi vă dezvăluim tot ce spun sursele de epocă, unele ignorate până acum. Veți vedea că cei doi au avut la un moment dat chiar un mare interes politic, să-și convingă contemporanii de natura specială a relației lor. Vă salut! Numele meu este Adrian Gheorghe, sunt doctor în istorie și alături de Albert Weber, alt doctor și autor al acestui episod, fac parte din echipa științifică internațională Corpus Draculianum, premia de Academia Română. Ceea ce povestim aici se bazează pe izvoare și pe cercetările noastre și, bineînțeles, ale altor istorici de marcă. Nu uitați să aruncați un ochi pe pagina de Facebook a sponsorului nostru, Andrei GPL. Mulțumim în egală măsură și tuturor celorlalți oșteni din ceata măriei sale, Vlad, care fac mici contribuții și țin astfel sus flamura. Sigur, ați auzit deja că Vlad și Ștefan ar fi fost veri și că, prin urmare, ar fi avut o relație foarte strânsă emoțional. Avem însă două mari probleme. În primul rând, fiți atenți! Nu este atestat documentar cine a fost mama lui Vlad Țepeș, ceea ce face loc multor speculații. Nu știm nici măcar dacă a fost româncă sau unguroaică sau de altă nație, sau dacă Țepeș și frații săi sunt din aceeași mamă. Nu este de la sine înțeles ca Vlad Dracu să fie avut doar o singură soție, care să fi dat naștere fiilor săi Mircea, Vlad Țepeș și Radu cel Frumos. Doar în cazul lui Vlad Călugărul, al patrulea fiu, din Flori, putem zice cu siguranță că mama a fost alta. Unii istorici o identifică pe mama Drăculeștilor cu o anumită Anastasia sau cu Cneajna. Ce se poate spune este doar că Vlad Dracul a fost căsătorit la un moment dat cu o fiică a voivodului moldovean Alexandru cel Bun, ceea ce o face mătușă a lui Ștefan cel Mare. Un argument împotriva presupunerii că o mătușă a lui Ștefan cel Mare ar fi fost mama tuturor copiilor lui Vlad Dracul este faptul că voievodul muntean s-a căsătorit cu Maria Voichița, fiica lui Radu cel Frumos și deci nepoata lui Vlad Dracul. Ar însemna deci că Ștefan s-ar fi căsătorit cu nepoata sa de gradul 2 și că Bogdan al III-lea, fiul și urmașul său, ar fi rezultat dintr-o relație incestuoasă, ceea ce nu prea credem că ar fi scăpat prea ușor criticilor și bârfelor contemporanilor. A doua problemă, când încercăm să stabilim relația lui Țepeș cu Ștefan cel Mare, este percepția noastră modernă despre ce ar presupune frăția elitelor conducătoare valahe. Să nu judecăm realități medievale după valorile noastre culturale din secolul 21. Rudenia în Evul Mediu, și nu numai, nu excludea concurența feroce pentru bani, prestigiu sau dreptul la tron și nu garanta relații amiabile nici măcar între rude de prim grad. Până la urmă, Vlad și Radu cel Frumos au luptat cu armele unul împotriva celuilalt, nu? Acest comportament nu a fost deloc vreo excepție în ansamblul istoriei medievale europene, în care multe acte de cruzime familială au avut loc. A presupune, deci, că dacă Vlad și Ștefan erau veri, presupunând că chiar erau, musai trebuie să fi fost și prietenie, este cel puțin naivă și ignoră cu totul brutalitatea culturii politice a vremii. Biografii lui Țepeș susțin că, după pierderea primei domnii în 1448, acesta s-ar fi refugiat în Moldova, la curtea lui Bogdan al II-lea, tatăl lui Ștefan cel Mare. Povestea și imaginile cu cei doi tineri fii de voievozi care devin bărbați în toată firea împreună în minunata Moldovă medievală este o frumoasă poveste
și radiază o puternică aură sentimentală. Ce trebuie însă să facă creierul în această situație? Bogdan al II-lea se pare că a fost aliat cu cei mai puternici și periculoși dușmani ai lui Țepeș, anume cu Vladislav al II-lea și cu Iancu de Hunedoara, care uciseseră tatăl pe Vlad Dracul și fratele său mai mare, Mircea. Vladislav foarte probabil chiar îl ajutase pe Bogdan să ajungă pe tronul Moldovei. Cel mai elementar instinct de conservare îi spunea tinerului Vlad că nu este prea sigur să stea prea aproape de Bogdan, riscând astfel capturarea și extradarea în Valahia. Pe de altă parte, știm sigur că Țepeș s-a dus la un moment dat în Moldova, însă nu este atestat unde exact a fost și cine l-a protejat acolo. De ce trebuie neapărat să asumăm că se ducea la curtea voievodului însuși? Este posibil să fi primit refugiu și la vreo familie de boieri prieteni ai tatălui său Vlad Dracul, sau cel puțin adversarea lui Bogdan al II-lea. Voievodul nu era singurul actor politic puternic al țării. Altfel Bogdan nu sfârșea asasinat la o nuntă. Cel târziu, în 1451, după uciderea lui Bogdan al II-lea prin intriga lui Petru Aron, Ștefan și Vlad au căutat refugiu în Transilvania. Unii istorici susțin că cei doi ar fi stat și luptat împreună și că ar fi pecetluit un pact. Cine ajungea primul pe tronul țării sale trebuia să-l ajute pe celălalt să ia domnia. Nu există absolut nicio dovadă scrisă asupra existenței acestui pact. Singurul indiciu ne furnizează Cronica Moldovei, care relatează că Ștefan ar fi luat domnia în 1457 de la Petru Aron cu ajutorul unor oșteni valahi. Cum Vlad luase domnia deja în 1456, acei oșteni trebuie să fi fost trimiși de voivod, ergo alianță între cei doi. Cum cronica nu ne dă detalii în această privință, rămâne deschis cine era stăpânul acestor oșteni valahi. Putea fi într-adevăr voievodul, dar la fel de bine putea fi orice boier valah foarte puternic și susținător al familiei lui Bogdan al II-lea și al fiului său, Ștefan. Să nu uităm că Vlad era la începutul domniei și boieri precum Albu cel Mare ori familia Udriște se erigeau în adevărații stăpâni ai țării. În plus, în exact acea perioadă, aprilie adică, Vlad era nevoit după obicei să meargă la Edirne și să aducă tributul sultanului și să-și împrospăteze jurămintele de credință. Vă pare cumpătat din partea lui să trimită poate chiar 1000, dacă nu mai mulți, oșteni în Moldova, lăsându-și tronul expus mulțime de pretendenți la tron și de adversari interni încă nepacificați? Și dacă Ștefan pierdea tronul, viața și oștenii valahi, Țepeș cum se mai ținea la putere după întoarcerea de la otomani? Suntem foarte curioși să aflăm în comentarii argumentele dumneavoastră. Cu toți știm că Ștefan cel Mare a atacat cetatea Chilia în timp ce Vlad Țepeș se confrunta cu armata sultanului Mehmed al II-lea în iunie 1462. Trădare între doi prieteni și aliați? Sau dovada unei dușmănii mai vechi între cei doi? O alianță națională sau pe baze etnice în sens modern nu exista în Evul Mediu. După cum existau războaie între membrii aceleiași familii domnitoare, existau conflicte și între vecini care împărtășeau aceeași limbă, religie, o tradiție politică. Și asta nu numai la români. Conflictul dintre moldoveni și valahi în 1462 nu a fost așadar ceva nemai văzut, ci era logica relațiilor politice ale vremii. Dacă luăm atent sub lupă, observăm că acest conflict era unul proxy, așa cum am numit noi astăzi acest gen de conflicte. Adică două partide nu se războiesc fiindcă așa vor ele, ci fiindcă sunt azmuțite, alimentate, ori trebuie să facă pe plac superiorilor, senior, cum i-a numit în Evul Mediu. Ștefan era vasalul regelui Poloniei, iar Vlad cel al regelui Ungariei. Cum cei doi regi se aflau la cuțite și vasalii lor trebuiau să le urmeze politicile, dacă voiau să fie susținuți de aceștia la nevoie. Evenimentul care a declanșat conflictul armat între Vlad și Ștefan a fost probabil prădarea Secuimii de către voivodul moldovean în 1461 ca răzbunare pentru că Secui l-a ajutat pe Petru Aron, ucigașul lui Bogdan al II-lea. Matia Corvin trebuia să-și apere supușii, iar Vlad Țepeș să răspundă la acest atac
în Transilvania, ceea ce se pare că a făcut-o în iarna lui 1461-62. Așa cum raportează orășenii din Cafa, colonia genoveză de la Marea Neagră, dar și polonezii din Camenița, între Valahia și Moldova domnea starea de război deja dinaintea invaziei otomane din vară. Nu cunoaștem absolut niciun detaliu concret. Putem doar presupune că Țepeș a efectuat cel puțin o mică incursiune în sudul Moldovei pentru a se achita de sarcinile sale de vasal. Deoarece izvoarele nu vorbesc de bătălii ori distrugeri de localități, operațiunile nu trebuie să fi fost de anvergură sau prea violente. Asediul Chiliei de către Ștefan avea însă un scop strategico-economic, deopotrivă pentru el, cât și pentru seniorul său, regele Poloniei. Chilia, fiind unul dintre cele mai importante deschideri la Marea Neagră, era esențial pentru rege ca negustorii lui să aibă acces privilegiat la acest cap de important drum comercial care pleca din Hansa germană și șerpuia de-a lungul Siretului. Drumul polonez concura cu cel unguresc, care trecea prin pasul Oituz și înaintea de-a lungul Milcovului către aceeași cetate a Chiliei. La toate aceste interese ale puterilor locale se adăugau interesele și temerile lui Ștefan, care nu se aștepta ca Vlad Țepeș să poată țină piept cu succes otomanilor, cel puțin nu pe termen mediu și lung. Deci, acțiunea lui Ștefan poate să fie avut și scop preventiv. Profita de haos și de presiunea otomană și lua Chilia înainte să ajungă în mâinile sultanului. Operațiunea s-a încheiat cu prima dintre cele doar două înfrângeri suferite de Ștefan cel Mare în întreaga sa carieră militară. Garnizoana maghiară, care apăra cetatea, a reușit chiar să-l rănească la picior cu tunul, precum scriu cronicarii moldoveni, cauzându-i o rană care avea să-l chinuie până în ultimele zile de viață. Precum vedeți, nu avem dovezi pentru o relație specială sau alianță stabilă între cei doi voievozi. Asta până în 1475, la scurt timp înaintea morții lui Țepeș. Doi factori i-au unit la final. Alianța ambelor țări române cu Matia Corvin, regele Ungariei, și atacurile otomane asupra Moldovei și Ungariei. După Vaslui, în ianuarie 1475, regele Poloniei îl ajutase pe Ștefan cel Mare împotriva reacției otomane doar cu promisiuni, neavând vreo încredere că avea vreo șansă să supraviețuiască răzbunării sultanului. Această insecuritate l-a împins pe voievodul moldovean să schimbe alianțele, alăturându-se ungurilor care, într-adevăr, i-au acordat ajutor militar. Din acest bloc de alianțe făcea parte și Vlad Țepeș, recent reabilitat de Matia Corvin pentru a se bate cu otomanii. Pe lângă reabilitarea lui Țepeș, curtea maghiară a făcut și mare reclamă lui Ștefan după victoria acestuia de la Vaslui. Propaganda maghiară îi descria pe cei doi vasali ca luptători deosebit de capabili împotriva otomanilor. Desigur, sub preceputa comanda a regelui Ungariei, prezentat drept scutul lumii creștine, deși el era interesat mai mult de Europa Centrală decât de apărarea creștinilor din Balcani de pericolul otoman. În acest context, să fi fost oare prietenia propagată cu surle și trâmbițe de cei doi voievozi doar un construct propagandistic? Nu credem, deși trebuie să admitem că nu avem dovezi prea clare. Două indicii ne arată o strânsă alianță politică de pe poziții egale. În primul rând, retorica diplomatică a lui Ștefan, care făcuse lobby la unguri ca să-i dea lui Țepeș o armată și să-l desemneze ca voievod al Valahiei. Apoi, faptul că Ștefan îl numea frate într-o scrisoare trimisă din Hârlău brașovenilor. Mare atenție însă! În termenii diplomatici din Evul Mediu, nu numai în țările române, bineînțeles, vocabula frate desemna o legătură politică strânsă între doi sau mai mulți parteneri politici egali. Dacă unul dintre partenerii era, spre exemplu, vasal sau protejat, se putea adresa foarte reverențios seniorului său cu termenul tată. Nu obligatoriu, era doar o opțiune retorică. Deci, în cazul de față, termenul frate nu indică vreo relație de rudenie. Din păcate însă, nu s-au păstrat scrisorile lui Țepeș despre sau spre Ștefan sau informații despre negocierile secrete și, prin urmare, nu cunoaștem perspectiva Valah.
Cert este că alianța era importantă pentru Ștefan și existențială pentru Vlad. Greșeala voievodului Valah în 1462 fusese lipsa unor aliați în afara regelui Ungariei. Cu Ștefan de partea lui însă avea acum un aliat foarte capabil și direct interesat să aibă la București un vecin care nu făcea jocul otomanilor. Voievodul moldovean avea proaspătă în memorie experiența cu Laiota Basarab, care, voit sau nu, se alăturase armatelor otomane. Vlad Țepeș era singurul pretendent la tron cu suficientă experiență militară pentru a se opune presiunii otomane. În plus, unul cu o teribilă reputație la otomani, era destul de improbabil să se mai poată înțelege vreodată cu sultanul pentru a-l trăda pe Ștefan. Vlad și Ștefan au avut așadar un interes natural să fie aliați și să formeze un bloc anti-otoman cu relevanță militară și politică pentru Ungaria, Polonia, dar și pentru Veneția. Doar împreună puteau avea o voce în Europa catolică, de unde sperau să primească suport financiar. Frăția lor, deci, slujea ca un fel de publicity stunt care trebuia să convingă aceste puteri. Dacă chiar era o prietenie adevărată, nimeni și nici noi istorici nu putem zice. Dumneavoastră ce credeți? Aveți încredere în această imagine oficială propagată de Ștefan cel Mare? Deci, recapitulând, ce am învățat din acest episod? Vlad Țepeș și Ștefan cel Mare nu au excelat nici în prietenie și nici în dușmănie. Au fost doar doi vecini care la un moment dat s-au războit, iar la un moment dat au fost aliați foarte apropiați. S-au concurat și s-au ajutat. Conflictul militar dintre ei nu a fost unul direct, unul cauzat exclusiv de interese economice și strategice divergente, ci unul dictat de macropolitica vremii pe care, ca și astăzi, o dictau marile puteri. Au fost rude? Poate. Dar o dovadă explicită, scrisă, nu există. Cu siguranță însă, Măria sa Vlad, așa cum obișnuia să-și încheie scrisorile slavone, vă transmite și de această dată prin mine umilul său logofăt și Dumnezeu să vă veselească.